while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Vai, Doamne, ce sală urâtă! Mă întreb de data asta de ce a trebuit să schimbăm sala. Oh, hei! Iarăși ne schimba sala. Nu știu dacă tu înțelegi ce spui, dar eu nu înțeleg ce spui. Ok, e un început. Deci... ți-am dat răceala. Am uitat-o. Gata, toată lumea la locurile lui. Haideți, grăbiți-vă. Nu am timp toată ziua să stau după fundul vostru. Drăguță, dați hainele alea jos, nu suntem la parada modei aici. De-abia a ajuns, doamna, de asta nu și-a dat hainele jos. Nu vorbeam cu tine, domnișoară, acum taci din gură și scoate-ți tema. Ochelarii ăștia. Mă întreb unde e mie colegul. După cum puteți vedea, nu avem tablă în această clasă. Și această clasă nu a fost renovată ca și celelalte. Au rămas școala fără fonduri. Așa că, cum îndrăznești să îmi întrerupți ora? Și ce-i cu hainele alea de dărăpânat pe tine? Așa se vine la școală, domnul. Ia să vedem. Facem prezența în momentul acesta. Nu, tu stai la ușă. Cine ți-a dat voie să mergi în bancă? Nimeni? Așa știam și eu. Avadăniei. Apostolache. Petrușca. De ce nu spuneți mă prezent? Aoleu, ia lasă că te caut eu. Nu stau așa la discuții cu elevii. Măi, catalogul ăsta e stricat. Pe tine te cheamă Elenei. Ai un absent și un punct scăzut la purtare pentru atitudinea ta de mârlan. Poți să ieși. Ai astăzi liber. Dar colegul meu... Pentru că astăzi nu avem mai nimic bun de făcut. Ia să-mi dau ochelarii jos. Atacă pe ea în genii. Pentru că astăzi nu avem nimic mai bun de făcut, vom face o tombolă de Sfântul Valentin. Ce? N-ai auzit bine, copile, facem o tombolă. Cât de greu este să mă auzi? Cred că vorbesc destul de clar. Așa că am făcut bilețelele, ia trageți voi de aici din pălărie. Haideți, mai repede. Sper să iau pe Jake. Haide. Iau și eu un bilețel la oarecare. Uite, Jake. Cine o să mai nimeresc de data asta? Măi, deci eu te rog să nu-mi spui pe cine nimerești, pentru că am standardele mele. Ia să luăm și eu un bilețel de aici. Uite, Gheorghiță, ia de aici. Sper să nimeresc pe cine vreau eu. Aha, un bilețel. Poftim, Eliza? Mersi. Cad bilețele. Cum? M-am nimerit pe mine! O să trag din nou. Asta este. Hei, Gheorghiță. Da? Las că ți-l dau eu pe a mea. Ce drăguță ești. Pe cine pot eu să nimeresc? Ok, am luat. Acum apăsei tu. Ok. Hai să-l iau pe asta. Așa. Uite, Gheorghiță. Uite bilețelul meu, tu poți să mi-l dai pe tău. Da, dar nu-i corect, că eu știu acum cine ești. Nu contează, nici nu știu de ce ți iau. Asta e adevărat. Doamna, dar mai este un bilețel în asta. Bilețelul ăla rămâne pentru mine. Deja s-a terminat ora, bine, mă întorc pentru ora următoare de matematică. Să aveți grijă de catalog. Atât de multe haine, e cald acum.
Scuze, e ok. Și o să-mi dau jos și papucii, dar ar fi ciudat. Deci, pe cine ai nimerit? Păi, trebuia să fie secret, nu crezi? Dar știu că e secret, dar haide, nu vrei să știm. Adică tu deja cred că știi pe cine am. Nu, chiar nu știu pe cine. De fapt știu. Da, deci, nu e corect față de mine ca tu să știi. Deci, păi dacă așa e, tu ar trebui să știi bilețele tuturor, pentru că până la urmă toată lumea te-a auzit și toată lumea l-a auzit pe Gheorghiță când s-a plâns de chestia asta. Dar nimeni nu prea a văzut când am făcut schimb de bilețele. Ce spui de asta? Bine, uite. Nu cred. Ba da, să crezi. Să-i fac un cadou. Nu, ar trebui să-i faci o farsă. Farsă? Dar nu e Ioana, e Giulia. Adică ce ți-a făcut ție, Giulia? Giulia nu ți-a făcut ție nimic. Știu că Giulia nu mi-a făcut nimic, dar e în parteneriat cu diavolul. N-ai putea să te maturizezi și tu o leacă și să lași toată treaba asta la o parte? Adică da, știu, am înțeles. Am fost și noi prietene odată și faza e că ea s-a schimbat și e înfumurată și are numai fumuri în cap. E același lucru. Da, știu asta, dar n-ai ce să-i faci, ok? Doar uită de ea și haide să ne bucurăm de sărbătoarea asta, care nici măcar nu e din România, dar na. Ce contează, e o sărbătoare, avem ocazie să dăm cadouri cuiva și să ne împrietenim, deci, da. Stai puțin, vrei să te împrietenești cu Giulia? Ce? Nu? Nu. De ce m-aș împrieteni cu ea? Ok. Atunci o să-mi iau bilețelul înapoi și o să stau la bancă. Cum zici tu? Deci? Deci ce? Cine ți-a căzut? Nu vrei să știi. Ba da, hai spune-mi. Haide, că după aia ți arăt și eu cine mi-a căzut. Nu mi-a căzut Ioana. Păi, mi-a căzut mie Ioana. Jake! Deci că o să-i fac cadou. Mai bine să rămână surpriză, nu crezi, Ioana? Da, așa e, ai foarte multă dreptate. Am încurcat-o! Liniștește-te, fraiere, ok? Totul e ok, totul e ok. Am eu un bilețel pentru Ioana. Și tu, pe cine ți-a căzut? A căzut Eliza. Dar ce e așa rău în Eliza? Da, faptul că nu-i fac cadou Ioanei e cel mai nasol lucru, ok? Vrei să facem schimb de bilețele? Nu. Interesant! Stai din gură! Asta e, rămâi așa. Trebuie să fac un dublu cadou. Așa, deci, cine ți-a căzut? Mi-a căzut Alexia. Alexia, Doamne, nu putea să scadă și ție, nu știu, Robert sau ceva. Nu știu, mie îmi convine, adică nu știu ce aș putea să-i fac cadou lui Robert. Nu-mi place de el. Dar e cea mai apropiată soluție de Jake și ar fi fost un prilej să stăm cu ei doi, știi, să împărțim cadouri, să ne întâlnim cu ei. Da, ar fi fost doar un prilej bun pentru tine și nu neapărat pentru mine. Pentru că, știi, doar, nu sunt neapărat, nu alerg după băieți. Cum faci tu? Și tu acum. Mie îmi convine că l-am găsit pe Jake. Da, după ce ai răsfoit 100 de bilețele ca să vezi care e Jake. Șș, dași în gură, nimeni nu trebuie să audă chestia asta. Am auzit eu deja. Doamne, Giulia, nu poți să taci și tu o leacă. Da, pot, dacă tot nu vreau. Ce prieten mai ești tu. Atenție, elevi! Domnul profesor de sport este bolnav, așa că aveți voie să plecați astăzi de la școală, nu veți mai face cele 4 ore de sport. Sunt cu ochii pe tine, Jake. Nu cred. O să avem liber de Sfântul Valentin? Aparent, da. Perfect. Haide să mergem să facem cumpărături de cadouri. Ok, calmează-te. Mergem. N-am timp de îmbrăcat. Haide să mergem. Haide. Ok. Am reușit să-i cumpăr cadou. Yay! Da, și aici e și cadoul meu. Pentru Giulia. Nu știu de ce ești așa de fericită că ai cumpărat un cadou. E un cadou până la urmă. Da, dar partea faină e că o să primesc și eu un cadou și nu știu de la cine. Nu mă lăsa pe mine să car sacoșa asta? Bă, da, asta e o leacă. Ce? Mi-a dat mesaj Gheorghiță și a zis că trebuie să ne întoarcem până în ora 12. Dăm proba la sport.
Dar parcă proful nu venea. Acum vine. Și câte minute mai avem? Păi nu știu, vreo 30 minute. Aoleu, suntem ca departe de școală. Trebuie să alerg. Hai să alergăm. Aha, și am ajuns la școală. Ce bine. Hei, ce ai acolo? Bună, Eliza! Cu ocazia Sfântului Valentin, ia un biscuite. Te rog, servește. Scuze, am dat... Biscuiții! Nu! Regula de 3 secunde! Rapid! Cineva să mă ajute! Gata! Eu nu o să mă mai ating de ei. Îmi pare rău. Încă... Dar să-i las acolo. Cine vreau să mănânce, o să mănânce. Biscuiți! Biscuiți! Chiar nu o să-i spună nimeni nimic. Gata, lasă. Gheorghiță, la mulți ani de Sfântul Valentin, dacă așa se spune, că nu știu exact cum se spune. Ți-am cumpărat asta. Vai, dar ce drăguț! Ești prea drăguță cu mine! Se pare că ți-am dat și răceala. Mulțumesc de cadou! Eu mi-am făcut datoria, pa! Domnul Rebel aici de față. Doamna profesoară! Da, tu? Domnul Rebel. Știi, astăzi în clasă s-a făcut o tombolă de Valentine's Day sau de ziua îndrăgostiților sau de Sfântul Valentin. Și știi ce ți-am adus? Ți-am adus o pungă de gunoi ca să-ți pui hainele alea murdare și cegoase și urâte în ea. Ha, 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 ha! O căjă pe jos. Nu mai pot să-i mănânc acum. Asta e. Biscuiții. Cine să-i mai mănânce acum trebuie să-i arunc. Bă, Robert, stai o leacă! Da? Cadoul tău! Ce? Da, cadoul tău! Stai! Aici e cadoul tău de la mine! Știi ce sunt astea? Nu? Sunt șlapi de not! Ia-i! Sper să-ți placă și sper să-i poți! Pentru că și eu i-am purtat la vremea mea. Ok, mersi. Am să plec. Cu plăcere, tigratule! De fapt, am pete. Atunci, bejuliule cu pete. Ok, cum spui tu? Păi, dacă i-am dat cadoul lui Gheorghiță, care mai e rostul meu aici? Păi, stai cu mine că vreau să-i dau cadoul Julie. Hai să stăm o leacă mai încoace. Ok. Am ajuns într-un sfârșit la școală. Da, la școală înapoi. E frumos, stai liniștită. Oare unde-i Jake? Jake încă n-a venit. N-a venit încă Jake? Păcat. Avem un cadou pentru el. Da, se întoarce el imediat. Poate n-are cadou pentru mine. Păi, uite, poți să-i dai cadou. Știi tu, Alexie, e chiar acolo. Hei! Acum am observat, ok, revin. Deci am un cadou pentru tine. Oh, ce coincidență! Și eu am un cadou pentru tine. Chiar ai? Da. Stai, unde l-am pus? Poți să mi-l dai? Da, stai, uite. Da, ăsta e cadoul meu pentru tine. Oh, wow, ce drăguț! Uite, ăsta e cadoul meu pentru tine. Wow! Ce ce fain! Îmi place cadoul tău. Și mie al tău, nu știu, mai nimerit. Da, și tu pe mine, adică aș purta chestii... Bine, aș purta în ocazii speciale, dar e fain. Stai, te ajut. E wow! Nu știam exact ce să-ți iau, dar se pare că am nimerit. Da, chiar ai nimerit. Ok, și acum ce ar trebui să facem? De fapt, nu știu. Poate îmbrățișarea merge. Ok.
Ok, devine ciudat. Da, știu. Vai, Doamne, deci am crezut că îmi dă cadou Robert, Doamne, deci nu mai pot. Păi atunci, cui dă cadou Robert? Nu știu și nici nu-mi pasă, eu am plecat acasă, pa. Și mă lași așa? Hei. Hei, Jake! Ți-am luat un cadou și sper să-ți placă. Ce coincidență, și eu am un cadou pentru tine. Pe bune? Oh, vai, de-abia așa să-l văd. Ăsta e cadoul meu. Ce drăguț. Mai am una de asta acasă. Păi credeam că e chiar pentru tine, gen. E ok. Acum că am dublură, știi, gen, dacă una se murdărește pot să port mai des. Deci da, mersi super mult și asta e de la mine. E un colier cu... Da, pe care scrie RPS și nu știu, am crezut că e mai siul tău, așa. Da, mersi, e drăguț. Mă bucur că îți place. Ok, păi atunci ne vedem la sport! Păi, mie îmi place colierul pe care l-am primit. Tu ai primit ceva? Nu, deocamdată. Hei, hei, vreau să discut cu tine în patru ochi. Ok, bine, am să plec. Am ceva pentru tine. Ok, și ce anume? E cadou pentru mine? Da, hai să zic o chestie. De fapt, trebuia Jake să-ți dea ție cadoul de ăsta, numai că intervine ceva și am făcut schimb de bilețele ca Ioana să nu se supere. Bineînțeles că Ioana o să intre în toată chestia asta. Dar, mersi. Da, deci, până la urmă, asta e cadoul de la Jake. Mi-a făcut datoria.